Da? Așa e? Du-te mâna din guriță. Da, și ce mai declarat lui mami? Da? Așa ai zis tu lui mami de ziua ei, de 1 martie? Na, și lui tati? Și lui tati, da? Și lui Edi? Îi zici ceva și lui Edi? Ha? Lui mamaia? Lui mamaia Adriana? Ha? Lui mamaia Adriana nu vrei să-i transmiți ceva? Hai cu cuvintele tale. Ha? Da? Și lui Monica? Lui Monica, ce-i zici lui Monica? Și lui tataia, îi transmit ceva lui tataia? Ha, zi lui tataia. Să lase țigările, să nu mai fumeze atâta, nu? Da, așa face de la țigări, nu? Hai, zi lui tataia ceva. Fără cuvinte, nu? Trebuie să-i transmiți lui tataia ceva. Pregătește-te, nu-ți găsești cuvintele, nu-i așa? Îți cauți cuvintele în gură? Nu le găsești în gură, să știi. Hai, pentru tataia, încearcă să găsești ceva pentru tataia. Nu. Deci pentru tataia nu găsești cuvinte. Ești fără cuvinte pentru tataia, nu?